place oile? Da, uite acolo, ia. Îți place să vii cioban aici la oi? Îți place, nu? Da. Așa. Îți iau și un măgăruș și mergi călare după oi, nu? Da. Așa, spune da. Acum mai am dat în mei și în orice caz mai am puținat din ei. Da. Cu tot cu mei am avut 270 de bucăți de ori, degeaba. La 300 am avut, că am mai tăiat de la 300. Depinde cum înțeleg cu cumpărătorul. Dacă mă înțeleg la un preț convenabil, le dau. Dacă nu, am prieteni mulți. Băi, vrei un mel? Cât? Atâta și atâta. Ia-l, la ochi. Îți convine cât are? 25 de kg. 20. Cât are? Dar să-l dai așa, să-l ducă la mafioții ăștia care cumpără 6 lei kilogramă. Mai bătaie de joc, domn. 6 lei ce poți să iei? Un suc? Nici un suc nu poți să iei cu 6 lei. Dea seama de aici. Ăsta ne ferește de urs. În fiecare noapte vine urs. Noapte de noapte. Ce e ciobănic? Ciobănica lui tata. Știi cum scoate ursul pe coastă? Dar n-ai treabă. Bravo, bravo ciobănică, bravo. Ciobănică, ciobănică. La țară, în anumite perioade ale zilei, câinii sunt ținuți în lanț. Un lanț care poate să fie uneori mai lung, altor mai scurt. Întotdeauna m-a fascinat bucuria cu care un câine dezlegat din lanț umple tot spațiul care este la dispoziție. Cuvântul maidanez a apărut în România așa ca o glumă, pentru că erau câinii pe Maidan. Câinii singuri, cred că e, pentru mine e așa cel mai aproape de realitate, pentru subiectul câinilor singuri există explicația pe care multă lume o cunoaște, și anume că ei au apărut atunci când populația din jurul orașului a fost mutată forțat la oraș, în încercarea lui Ceaușescu de a urbaniza forțat România. Și atunci oamenii, neputând sau neștiind că își pot lua câinii la bloc, i-au părăsit. Însă câinele e foarte dependent de om și nu numai că e dependent, câinele va căuta mereu omul pentru că e ancestral legat de el. Cred că atunci când vezi un câine pe stradă, lucrul cel mai important pe care ar trebui să-l știi e că el nu are ce să caute acolo. Câinele este o specie care se mulțește de 2 ori pe an, fără discuție. Deci un câine face 14 alți câini de 2 ori pe an. Fiecare câine din ăștia 14 care se naște, urmează același drum. Așa e specia, asta e situația. Și atunci, cred că întrebarea nu e cum au apărut atât de mulți câini singuri, ci ce am făcut noi în timp ce câinele își făcea treaba lui de câine, se mulțea. Răspunsul este: noi n-am făcut nimic. N-am făcut nimic pentru că n-am știut, n-am făcut pentru că n-am vrut. În momentul în care ne-am confruntat din când în când cu evenimente mai puțin fericite pentru om, am reacționat. Am reacționat în singurul fel specific comunității umane care n-are habar,
cu violență. Mame, ce tot? Mame, ce te mă? Săracă. Lasă-mă, faci. Uite, să mă... Atâția că ți-ai făcut, fai. Nu mai pot, mă, să-i țin atâția câini, mă. Păi asta ar trebui sterilizată, să nu mai fac puțin. Nu, să o sterilizeze, să nu mai pui, să nu mai fac copii. Da? Așa ar trebui. Și cum? Să dați în ea și asta după aia numai așa. Nu, trebuie. Asta, ceva. Ăia sunt de bătaie. Bă, dar ce așa tare? Doamne, uitați acolo! L-am sunat pe să dă numărul lui doamna asta să vedem să vină că e câinele ăla care e alb, care zice, tot ăla creează probleme, dar zice o doamnă că ăla ar avea proprietate. Scos-o iară. Hai sus, hai. Hai să mergem acum, hai. Hai, Jack, hai la baba, hai. Hai, da, mama, hai. La țelul ăla de el. Să scoate țelul ăla. Hai, hai. Hai, că să mergem ca mine, frate. Ia-l, bă? Ce e tu? Maria ta, hai, dai drumul acolo. Bă, treabă, o plâtă căpușă, la școală nu mere. În momentul ăsta nu există, după părerea mea, niciun fel standard de a face lucrurile. Pentru că în funcție de oraș poți să-l duci la un adăpost, însă eu cu mâna pe inimă spun că în România nu există în momentul ăsta un adăpost de stat unde să duci un animal cu inima împăcată, pentru că el va fi acolo depozitat și nu crescut, îngrijit. Totul este ciment cu sârmă, rectific, ciment ud cu sârmă, ciment ud cu sârmă, ciment ud cu sârmă. Dacă în adăpostul în care au ajuns, după ce s-au făcut niște lucruri, povestește legea, dacă nu există adoptator, administrația adăpostului poate să ia decizia eutanasierii animalului dacă nu există alte posibilități. Eutanasia este sfârșirea vieții unui animal printr-o procedură standard medicală în momentul în care un medic veterinar hotărăște, comunică aparținătorului sau hotărăște medical vorbind că nu se mai poate face nimic pentru animalul respectiv. Chiar dacă legea spune că se eutanasiază animalul după 2 săptămâni, un animal sănătos omorât este omorât, nu e eutanasiat. N-aș recomanda absolut nimănui vreodată în timpul vieții mele să-și cumpere un animal de companie, adică un câine sau o pisică, câtă vreme există animale
pe care le poți lua fără bani și despre care să ai siguranța că sunt într-o nevoie reală și nu au fost înmulțite și puse într-o vitrină și așa mai departe. În orice caz, adopțiile în România merg foarte, foarte greu. Adică oamenii în general preferă încă să cumpere animalele și asta se explică foarte ușor cu nivelul nostru de deschidere la cap și de educație în domeniul ăsta și, evident, se explică și prin faptul că problematica e, de fapt, foarte puțin cunoscută. Mă întorc la obsesia mea, faptul că organizațiile din domeniul ăsta comunică în cercuri închise, dintr-un motiv sau altul. În România este deja o tradiție afurisită să scapi de animalele de companie, ucigându-le. Vreau să spun asta așa cu toată gura, pentru că și la nivelul ăsta confuziile sunt numeroase și teribile. Cea mai răspândită metodă de a scăpa de animale este pus într-o cutie și lăsatul pe stradă sau la gunoi de foarte multe ori. La țară, animalele sunt, evident, în cea mai mare măsură considerate niște instrumente de ușurat viața, nu? Mâncare, pază. Câinele este instrumentul de pază. În momentul în care câinele naște, pentru că sterilizarea este în continuare aproape o necunoscută în mediul rural, el are niște pui. Deci ai mai multe instrumente ca să faci o singură treabă. Nu-ți trebuie instrumentele alea, le arunci. Mi-a adus-o ginerele meu de la un prieten, de la un coleg al lui, care avea aceeași specie și născuse și nu mai avea cui să-i dea. Și s-a gândit, el lasă că eu duc mama aia la țară, că se face dita mai câinele și o crește de uis. Mai veneau alți câini și se întâlnea și vă spun sincer, i-am aruncat de 2 ori pe rând. Am venit acasă plângând. Nu venim cu ei. Ei creșteau și ce făceam cu atâția? Ce făceam cu atâția? Aș recomanda celor care mai au și care nu vor să-i țină căței decât să-i omoare, mai bine să sterilizeze animalul. E mai corect. Sper să fie mai puțin păcat. Pilar să fie. Fac ce cățeaua pui, îi duc. La oraș că au ce să mănânce, îi duc în pădure, îi duc pe malul apei, găsim în cele mai minunate, neînchipuite locuri pui aruncați. Le spunem mereu, o castrare durează 20 de minute. Atât durează o castrare. La noi este gratuită. Nu este un capăt de lume să vină cu o mașină până aici. Ok? Ne ducem noi la ei. Hai să fim eficienți. Când pleacă clinica mobilă, să aibă 10 animale programate, că nu vin toți, dar să știm de ce plecăm de acasă, să plecăm cu folos, că altfel ne ducem în altă parte. Hai să zic, nu avem pretenții de la cei de la țară, oamenii de la țară și de o anumită vârstă, să înțeleagă necesitatea castrării. Dar au copii în oraș care le pot explica? Pentru pisici lucrurile sunt mai simple sau mai triste. Nu există adăposturi publice pentru pisici. Lucrurile care se întâmplă bune pentru pisicile singure sunt exclusiv meritul oamenilor, meritul micilor comunități de pe Facebook, meritul asociațiilor. Se mai întâmplă să intervină pompierii, de exemplu, ca să salveze o pisică din nu știu ce copac. Mie situațiile astea mi se par rizibile, e puțin spus, dar mi se pare așa de un paradox
paradoxal sinistru, pentru că ai o știre cum 70 de pompieri au salvat o pisicuță de nu știu unde, e extraordinar, dar știrea asta este în țara care își omoară câinii și pisicile oficial ca practică de zi cu zi. Și totuși facem știri din astea cu pisica salvată de pompieri. Sterilizarea e importantă și la pisici, exact pentru motivul pentru care e importantă la câini. E singurul fel de a opri înmulțirea lor, pentru că sunt deja foarte multe animale de companie pe stradă și atunci numărul lor trebuie redus. Va fi mai bine pentru toată lumea. Și nu este greu, este ușor. Să castrăm. Dacă iubim, îi castrăm. Stau la asta ce La parte l'ho visto. Come dorme, știi cum o scarpe. Uite pe mama, să mai puța. L'hai bingo, acolo e bine, le bingo, Come bingo? Come bingo? Uite, ca și câini, normal. Pirania, aștept pirania? Și la Constanța la Inima salută prima cu salt liber. Reprezentațiile și nu show-uri, că nu mai facem show-uri, noi la Delfinariul Constanța, ca și în alte delfinarii, am eliminat elementele de circ, am încercat să transmitem oamenilor responsabili de mediu prin elemente educative. Genii, faceți cu? Și aplauze pentru dumneavoastră. Un comportament natural, o parte și de o ședință spa, în momentul în care ies pe mal, pentru că nisipul de pe mal le curăță tegumentele. Este
foarte important pentru delfini, deoarece sunt mamifere marine care trăiesc toată viața în ocean și atunci uneori se depun pe piele alge sau crustacee. Eu ce urât să uite. Băi, nervos. Nu te faci acolo. E nervos să starau. Ai văzut? Da și asta. Taur? Nu, zil. Animal. Animal. Am e să nu cad acolo în copil. Doamne. Tato, de ce până? Uite, ani gardul i-am u. Bine, frunzoasă. Dice. Esa nu știu. Nu știu. Te-am pun numai. Destul. Vreau să-și arulez vaci de carne. Aici e doar un singur mascul este. Restul sunt vacile care au fătat ultimele. Țin cu ele că unele încep să intre în călduri deja. Următoarea boxă sunt orașii pentru abatorizare. Iau în jur la un an și ce cu asta greutate. Țară de 500 de kilograme și... De acolo, mă! Vin alea pe mine, ați zis, mai cu poate cu 5 și ce stau? Sunt pătaleate, toate doctele la pe jumătate de mișcare? Au tot. La el, la șofer, nu am. Hai, a venit! Hai! Privim mari. Nu mai coboară. Vezi că sunt gestante încet. Ce vide are el? Păi să nu se lovească între ele. Totale pentru o ureche. Asta cu copita Am voie să mă urc pe aceea, pe față, să iau în spate. Ha, urcă-te pe aceea, iarăși, poți să ieși pe aia? Nu poți, Ăștia sunt mai mici, nu? Ăștia sunt viței de neamă. Sigur? Da, da. Ai grijă să nu te lovești. Te sprijin eu? Așa. Hai, hai. Hai, tată, hai! Hai că nu faci nimeni rău! Nu faci nimeni rău, vină încă! Hei! Ha, venit! Am venit, face-te una! Ei, da, paharul la cic! O lateral, la moment. Da, mă, e deschisă, haide, mă! Hai, mă! Haide, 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 haide! Hei, hei! Hei!
Hai mă, intrați înăuntru, hai! Hai și voi copii, ha? Uite unul! Ha? Hai și voi, hai! Ușor! Atunci când trebuie să-ți întorci privirea, e limpede că ceva nu e în ordine. Eu cred că cel mai bun argument care poate fi construit pentru a convinge pe cineva că ce se întâmplă nu este în ordine este a-l confrunta sau a o confrunta cu suferința. Pentru că suferința conține în ea un soi de imperativ, cum zicea Schopenhauer, imperativul adresat ție de a opri. Suferința ți se adresează. Suferința te vizează. Ești dintr-o dată vizat. Atât timp cât nu o vezi, nu te privește. Și de asta, de fapt, de ce oamenii își întorc privirea atunci când văd un animal suferind, atunci când văd... Pentru că dintr-o dată se simt priviți. De asta întorci privirea. Pentru că se simt vizați. Pentru că își dau seama că cineva îi interpelează. Chiar dacă într-un mod non-discursiv. Sau poate tocmai de asta cu atât mai puternic. Porcul este un animal pe care foarte mulți îl subestimează. E unul dintre cele mai inteligente animale. Este un animal curat, deși e considerat de toți unul dintre animalele murdare. Și e crunt, în special în perioada Crăciunului, că toți îmi trimit poze cu porcul tăiat, cum taie porcul, cu capul de porc.
că noi, copii fiind, și toți ne amintim asta, absolut toți, nu suportam să vedem porcul tăiat, cred că decât probabil copiii care au trăit la țară și unde din asta se trăia, din tăiatul porcilor probabil, sau din... Și probabil săracii copii au simțit că aia este și pâinea lor, cumva, munca pe care trebuie să o facă ca să trăiască. Vreau totuși să subliniez copiii din ziua de azi, care pur și simplu de foarte mici încep să spună că ei nu vor să mănânce animalul ăla din farfurie. Lucru care cu noi, generația mea, de pildă, nu s-a întâmplat. Pentru că noi eram educați diferit. Noi nu aveam dreptul să întrebăm de ce. Noi trebuia să. Și generația mea știe. Înțeleg că era necesar, poate acum zeci, sute de ani, pentru supraviețuire, să tai porcul, să mulci vaca, știi? Nu cred că mai e acum necesar. Și atunci nu văd nici de ce am perpetuat aceste tradiții. Mi se pare că nu mai e o chestie de supraviețuire, e pur și simplu, acum e un moft. Tehnici de preparate alimentare, acolo trimitem animalul viu și procesează carnea și scot mezeluri și alte produse. Totul se întâmplă automat aici, de la furajare, apă, totul. Dincolo sunt mai natural crescute, direct la sol.
Mai ai măști? Nu știu. Ce înseamnă? Nu știu. Nu știu unde e punga. E punga acolo, nu e aici. Nici măști nu e. Nici măști. Dar de ce nu le-ați grijit? Pentru că masca de ieri eu am luat. Dacă vă dau rapid eu până la oră, e unde? Atâta mai facem până la 3 jumătate. Mi-am dat seama într-o zi în ce hal am dezumanizat animalele, pentru că mă duceam să-mi iau de la alimentară piept de pui și mi-era indiferent dacă îmi cumpăr piept de pui sau îmi cumpăr orez sau cartof. Era fix aceeași chestie, era proteină, era un macronutrient. Nu conștientizam practic că a aparținut unui animal, nu știam în ce fel a fost crescut animalul, nu aveam foarte multe date. Trăim într-o lume în care animalele sunt exploatate în felul de neimaginat până acum 150-200 de ani, de exemplu. Pe mine nu mă interesează să construiesc niciun argument cu privire la capacitatea cognitivă a animalelor. Nu mă interesează în niciun fel dacă sunt capabile să numere până la 12 sau dacă sunt capabile să se privească pe ele însele din afara lor sau... Nu mă interesează lucruri de felul ăsta. Pe mine nu mă interesează decât un singur lucru, dacă suferă sau nu. Și dacă o ființă vie suferă sau nu, e ceva ce poate să stabilească un copil de 3 ani fără nicio problemă. Nu există niciun dubiu aici. Dacă ne îndoim de suferința unei pisițe, a unui cățel sau unui pui de pasăre dintr-o fermă, atunci putem să ne îndoim de orice. Adică putem să ne îndoim că noi purtăm conversația asta, putem să ne îndoim că există lumea asta, intrăm în niște discuții altfel aberante, care nu au niciun rost și nu conduc nicăieri. Pentru asta am devenit patron. N-am loc, trebuie să fac țarcul mai mare. Da. Împingeți-l acolo, că vin în poartă! Ei de acolo! Ieha! Ei de acolo, merge! Fetelor! Ieha! Vezi ce face porumbul, că i-am dat numai porumb. Ia, mă! De meserii de la micul. Și cu aia, s-a culcat. Mă unul mare a rămas. Poate să fie mare, e rău la spate. Uite, e rău, pune mâna în spate. Dar cum
Cum trebuie să fie? Nu trebuie să fie gras? Gras? 10, 11, 12, 13. Ține-ne patul, cu unul tăiem și-l mâncăm. Dacă am unul acolo mai crud, îl tai de pe masă. Nu? Ăla cheamă la ei să te ajute. Care? Ăla de la unul. Ce mai trebuie să fac? Stai. Haida! Hei, ha! Gata! Gata! Închidem acum! Afară! Afară! Dumnezeu! Dumnezeu! Hai să dăm oaia la hai că uite umblă de Fugi, mă. Hai să frate! Hai grijă. Să-i cântării, nu? Ai grijă acolo, că ăștia-s banii ție. Bă, omule, bă, dar de ce nu stai, bă? Stai acolo, bă, lângă el. Stai, ăsta vine peste asta. Hai, lasă-l, dracu, pune acolo peste. Da. Hai să le-am mic. Lasă. Luăm la 18-20 de kg și facem la 40, 45. 2-3 luni de zile. Și când îl aduci în fermă trebuie să-l ții cu porția, 50 de grame, 70 de grame, să-i crești treptat zilnic. Ca să n-ai probleme. Cam 250 de grame pe zi bagă. Cam la 5 kg de granulă, 1 kg de carne. Că nu-i spor, nu interesează, eu pe spor trăiesc. Ce bag eu, crește 20 de kg la mine, cât produc kg de carne. Hrănește cu reborca, trembagă tehnologic, trebuie și lasă mâncare, cioban mai puțin, în 4 ani. Păi ce să facă ciobanul? Să vadă aia, ce delițiește, ceva, dacă și cheamă vrunul să-l trateze, dacă se opărește ceva. Chestii de astea, de întreținere, altceva ce să facă. Am 15.000, încarc un vapor. Unde o vând în țară? Vine unul, vrea 3 ui, vrea 3, vrea 5. Astea sunt măcelările care sunt mai micuțe și ăștia dau în țară. Astea sunt ferme de export. Centru de colectare pentru export.
E portul aproape. Asta e avantajul. Chiar că din țară e marfa aproape de port, se încarcă într-o zi. Au o rampă, se urcă singur. Se urcă cu mașina, cum ai dat drumul pe culoar aici, pe culoar pe margine și drept în mașină. Se încarcă de zel. We were not allowed to see the animals being loaded onto the ship, so we went to see the competent authorities in Constanta, but they were non-cooperative. They were rather hostile instead. Dumneavoastră susțineți că se depășește temperatura de 30 de grade, da? Da. Unde este precizată în regulament această temperatură? I could show you. No, because I know. You know that it's not allowed. Yes, but not. No, deci, ideea este următoarea. Este o problemă a regulamentului. Da? Regulamentul precizează doar pentru transportul pe distanță lungă, pentru animale transportate în mijloace de transport rutier, în care în orice moment al călătoriei temperatura poate să fie între 5 sau 30 de grade plus minus 5 grade. Deci între 0 și 35 de grade Celsius. Nu există nicio prevedere referitoare la transportul naval. Asta nu înseamnă că autoritățile române nu sunt interesate de asigurarea condițiilor de transport. Deci vă rog, în momentul în care susțineți ceva, vă rog să știți legislația. Acesta este regulamentul european. Legislația europeană nu precizează nimic referitor la transport naval. So, it is high time that the European Commission starts an infringement procedure against this company to load this ship to be going off to the Middle East with high temperatures. It is unacceptable and the European Commission should act now. Behind me, you can see the horror ship, the Al-Shuwaik. It is loaded with 70,000 sheep here in the port of Midia, Romania. The 70,000 sheep come from all over Romania. They come here by trucks. After the transport, which will take days under extreme circumstances, temperatures are very high in the Persian Gulf at this moment. It is illegal to transport animals with these high temperatures. When they reach their destination, they have to be loaded onto trucks again and be brought to the slaughterhouses, where they will be slaughtered. Europe cannot tolerate this. The European Commissioner, Andriukaitis, asked Romania to stop this transport. But Prime Minister Dăncilă said she would load this ship anyway. Portul ăsta, de exemplu, din asta trăiești. Ce mă doare și pe mine că am crescut la țară, într-adevăr, te uiți în ochii la orașul ăia, la animale, dar într-adevăr au de suferit. Dar până la urmă tot în farfurie ajung, frate. Ce vrei să faci? Asta e. Ăștia au încrângături până în dracu, în guvernul mazălăt. Tu știi că acum câțiva ani era să fie o, hai să nu zic carnagiu,
o navă de asta mai mică, de-a lor, s-a ciocnit cu o vedetă militară rusească. S-a dus la fund vedeta aia, îți dai seama dacă se ducea cargoul ăsta, sau cum dracu se numește, cu oi, cam câte animăluțe mureau. Deci văd așa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Cel puțin, sunt cel puțin 9. Destul de urățel aici, a? Hopa, cum te trag pe tine, dragă. Oh, groaznic. Da, nu știu, e una blocată și nu știu cum să o scot. E jumate spasă, jumate intrată. Asta e gros? Ai grijă și tu. Hai, picioarele să nu și-l rupă? Ei coșul? A pus pe pune. Nu mai lăsați așa ceva să se întâmple. Niciodată. E ceva îngrozitor. Nici iadul nu cred că ajunge la ce e acolo. Foarte greu. Asta e alunecos. Aici e restaurant? Ne-a făcut ceva acolo. Are un cavale, e enorme. De unde? Hai, căpriță! Hai, curaj! Ce mă, l-a fugit? Așa, mă, vezi? Tati, poți să mă și tu cu mine? Mai ajung. Haideți să suntem aparte! Hai și vin, pa! Hai să vadă el mieluși, uite, uite și pune. Ia mă, ia, hei, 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 hei! Ia uite-te ce-l face! Aici îți fac, mai multe nițări pe acolo, mai facă mișcare, ia. Hai, bă, dați-vă de aici, că s-au culcat, au venit pe aici. Hai să taie, ha? Să mai miște și pe acolo. Băiatul un mieluț? Auzi, bă, tata. Hai, te pică la mine. Uneori copiii ne întreabă de unde vine mâncarea și am avea mai multe soluții de răspuns la această întrebare. Una dintre ele ar fi să le spunem că animalele ne dau carne, lapte și ouă sau că Dumnezeu ne l-a lăsat să le mâncăm sau că noi mergem și le omorâm. Într-adevăr, dacă îi spui copilului că tu iei cu forța, el o să aibă un moment acolo în care o să se lupte cu el însuși.
el n-ar vrea să ia cu forța, pentru că iubește animalele în general. Dacă ai lăsat să aleagă, un copil niciodată nu ar mânca un animal mort. Pentru dacă ai arăta animalul mort în față, să-l vadă, un miel mort, nu ar mânca sigur. Doar că îl prepari în așa fel încât copilul să nu știe că acolo e un animal și tu îl păcălești să mănânce. Sigur că ni se spun minciuni, dar nu ni se spun intenționat. Eu consider că toți părinții ne spun ceea ce știu ei. Ori ei știu ceea ce a învățat și pe ei părinții lor. Părinții lor știu ce a învățat strămoșii și așa mai departe. Deci nu o fac în mod intenționat și cu rea voință. Pe de altă parte avem o capacitate de adaptare și ni se tocesc aceste simțuri care ne fac să suferim. Pe de altă parte, nici nu ne putem revolta, copii fiind, pentru că nici nu pricepem exact la un nivel mental, cognitiv ce ni se întâmplă. Noi doar acumulăm trauma, o acumulăm în noi, dar nu o putem numi. Lasă-mă că e mielul lui. Mielul lui, să nu lași petacul să ți-l taie. Vrea să-l taie, să te pui pe plâns. Băga cu vârful să te poți împiedica de musele. Ione! Băi, ce vă zic cu șutele? Hai, hai! Deci așa ca mine. Ești contrariat și, bineînțeles, revoltat, că e normal, cum copilul ăla mic, care împreună cu părintele lui sau bunic ce era, mielul l-a tăiat. Și stă acolo și vede cum se taie. E revoltător. În locurile astea încărcate de violență și de oroare, copiii nu au ce să caute. Dar da, ar trebui ca societatea politicile sociale să interzică așa ceva. Târgurile astea unde sunt expuși copiii ar trebui să fie interzise. Din păcate, civilizația a fost construită pe exploatare. Oamenii se exploatează unii pe alții ca principiu al existenței umanității pe planeta asta. Suntem obișnuiți de mici să fim exploatați și să exploatăm pe alții, la rândul nostru. A-l exploata pe celălalt este atât de puternic, indiferent de la cine ne referim când spunem celălalt. Este ceva atât de puternic, impregnat în noi, încât aproape că nici nu mai percepem ca pe ceva care merită chestionat. Ce facem noi de Paște e ceva cumplit. Când vezi că un animal suferă, încerci să-l ajuți. În niciun caz să-i dai în cap, să-l mănânci. Tradiția cu omorâtul mieilor mi se pare cea mai mare barbarie. Este o barbarie, nici măcar nu se justifică neapărat și nici măcar nu este un lucru necesar ca sacrificiu pentru Mântuitor. Nu este. El nu ar fi cerut așa ceva, dimpotrivă. S-a inventat modul uman de a le ucide. Și e ca și cum
am spune că este modul nostru specific, dacă e uman, nu? De a trata animalele. Atunci cine ar fi contra unui astfel de mod de a trata animalele în mod uman, s-ar putea să nu fie om. S-ar putea să nu fie uman. Pentru că e foarte dificil să fii împotriva a ceva ce este uman. Însă atunci când asociezi uciderea unor animale cu uman, cu un mod uman de a te comporta, sugerezi că nu ai alternative. Sugerezi că e uman. Dacă e uman, așa trebuie să fie. Există studii care arată că persoanele care lucrează în abatoare și chiar și în ferme sunt mai predispuse agresivității, orientate către afară sau înăuntru, adică inclusiv suicid. O justificare ar fi că e greu când vezi acele animale trăind ce trăiesc să nu observi că toți suntem animale, adică să nu observi că ei sunt ca noi. Ce se întâmplă acolo e doar de neimaginat. Și când tu contribui la asta și te gândești, poate că nu ai unde să pleci de acolo, că trebuie să muncești și tu să ai un ban pentru acasă și când vezi că ești obligat să faci asta, probabil o parte din tine se încarcă foarte tare și nu mai vede o soluție, nu mai vede cumva cum să oprești toată suferința asta pe care o creezi. Și fie o proiectezi pe cineva, adică ți se pare că ceilalți merită, inclusiv animalele, inclusiv alți oameni, pentru că observ că oamenii și animalele seamănă destul de mult unii cu alții, mor la fel, țipă la fel și atunci faci crime, fie te oprești pe tine. Oamenii care culerg roșii și castraveți nu vin traumatizați acasă și nu crește agresivitatea că au rupt castraveții de pe fir. Dacă mai mare? Masă. Masă iau? Sau vrei mai potrivit la 12? Câte fumele? Dacă luați mielul, vă dau că să stau. Câte mielul? 20 kg. 280? Rămâne? Foarte bine. Deci are prafule. Ma, doamnă, are prafule de prafule, are drogul, are tot. Miel crașe frumos. Să vă rog când tăiați. Doamnă, trebuie tăiat, să ne scoatem și noi cheltuieli de măcar. Așa, știu, da. 280. Că dacă nu-i tai, nu te alegi cu nimic. Da, doamnă, eu nu văd casa decât la 3 luni o dată. Sănătate și la fotobandă. Mi-a pus o problemă serioasă când ne-a venit cu mielul la masă și pur și simplu n-am vrut să mănânc, n-am putut. Și m-am gândit, da bine, ok, nu pot să mănânc miel, am imaginea lui în minte, mic drăgălaș cu zburdă și totuși pot să mănânc porc în același timp sau pui sau ce mai aveam pe masă acolo, alte chestii, drobi și ouă și... După care am zis, nu, hai să mă gândesc sincer, care ar fi justificarea și sincer n-am găsit niciuna, mai ales că sunt diverse tradiții ale lumii unde unele animale nu se mănâncă pe un continent, iar pe alt continent se mănâncă. De exemplu, chinezii au festivalul Yulin, unde se mănâncă câini, musulmanii nu mănâncă porc, deci nu există o logică consistentă când vine vorba de ce specii mâncăm și ce specii nu mâncăm. De exemplu, mănânci păsări, dar nu mănânci bufniță sau barză sau cocor. Și pentru mine e foarte importantă gândirea rațională și o consistență în gândire. Noi, cei care populăm astăzi toată planeta, ne tragem doar din ultimul val de migrație din urmă cu 70.000 de ani. Ceea ce înseamnă că milioane întregi de ani și până acum 70.000 de ani am locuit în zona Africii, în savane și am consumat predominant plante. Și abia în ultimii 70.000 de ani, când am ajuns în Europa și Asia, am nimerit pe o perioadă de glaciațiune. Ori o asemenea perioadă atrage de la sine un consum mai mare de carne. Și în felul acesta, în urmă cu 70.000 de ani, brusc a intrat omenirea într-o fază care se numește astăzi faza de culegător-vânător. Dacă considerăm începutul
era miocen, de acum 23 de milioane de ani. Și ne gândim că această perioadă a fost doar de 23 de ani fictivi. Atunci, paleoliticul în care au început să apară uneltele și a început un consum extrem de modest și redus de carne, paleoliticul acela a fost doar de 2 ani și jumătate, iar perioada în care consumul de carne a fost semnificativ, e vorba de perioada culegător-vânător, a fost de 23 de zile. 23 de zile din 2 ani jumate de paleolitic cu unelte, 23 de zile din 23 de ani în care s-a consumat doar plante. Doar atât de scurtă a fost perioada și e bine să înțelegem acești timpi din trecut. Perioada culegător-vânător într-adevăr a existat, dar a fost mult mai scurtă. În situații de supraviețuire ești oportunist, mănânci ce-ți pică în gură, ca să zic așa. Deci o plantă, un fruct, cereale primitive, deci se mâncau pe scară largă lucrurile astea și când se prindea, nu știu, o veveriță, o furnică, vânatul mare era extrem de rar. Deci dacă e să facem așa un diagnostic a ceea ce mânca omul primitiv, era, cred, în cea mai mare parte vegetarian. La un moment dat însă, sigur că și-a dezvoltat și capacitatea de a mânca alte alimente de origine animală, că a fost avantajos pentru supraviețuirea lui. Sunt de acord cu ideea, da, prietene, dacă mă arunci în pădure ca pe Rambo și atunci sunt eu sau ursul, da, motherfucker, o să-mi fac o țepușă și o să-mi fig în labă și o să te fac friptură, probabil. Dacă nu mă descurc cu niște berries, știi? Adică asta să zicem. Dar așa mă simt ca și un ipocrit dacă mă prind cu căruciorul prin și admir cadavre, știi, sacrificate de alții pentru mine, care sunt un boss care stă la tastatură și face bani pentru a plăti pe alții să omoare. Dacă aș fi pus în fața faptului să omor un animal pentru proteina respectivă, n-aș fi în stare să o fac. Trebuie să fac o mică paranteză. Am 18 ani de când am 3-4 mese de carne pe zi de zi. Dogma fitness e atât de puternică încât n-am avut discuții cu nimeni niciodată despre proteină vegetală, ca și cum ar exista, ca și cum ar fi și opțiunea asta. Nu există opțiunea asta în fitness. Și am zis, ok, și chiar dacă o să pierd mușchi, chiar dacă se duc pe apa sâmbetei 18 ani de fiare, am să o fac. Nu mai pot să trăiesc încă o zi cu disonanța asta cognitivă. Nu mai pot pur și simplu să contribui la suferința unor animale nevinovate. N-a fost o trecere greu de făcut, absolut deloc, doar am înlocuit sursele de proteină. Deci nu-ți mai e proteină animală, ți e proteină vegetală. Ai înlocuit carnea de, nu știu, de pui, de porc, ce mâncai tu înainte, ai înlocuit cu năut, linte, quinoa, hrișcă, amarant, soia și restul. Noi știm că proteinele sunt compuse din aminoacizi și o parte din aceștia, 8 sau 9, sunt imperios necesari și trebuie să-i aducem din alimentație, întrucât organismul nostru nu este capabil să-i fabrice din ceilalți aminoacizi. Ei bine, mitul cel mai răspândit care circulă este acela că plantele nu ar aduce toți aminoacizii esențiali. Și acest lucru este extrem de fals. Orice plantă integrală aduce toți aminoacizii. Mă lovesc de multe ori de o întrebare de genul, ok, bun, ai avut masă musculară construită pe dietă omnivoră și poate ți-e ușor să o construiești, să o menții ca vegan. Dar oare ai fi putut să o construiești și ca vegan de la început? Și o întrebare relativ validă, doar că nu există o proteină de construcție și una de menținere. Există un singur tip de proteină. Dacă e suficient de bună pentru menținere, e suficient de bună pentru construcție. Asta spune logica de consecință imediată. Să nu uităm că nevoile unui culturist, mai ales într-o pregătire de concurs, sunt infinit mai complexe decât nevoile unui om normal, mai ales sedentar, care face asta pentru sănătate sau pur și simplu. Când faci pregătire de concurs ca și culturist, trebuie să-ți menții toată masa musculară, să pierzi grăsimea, să păstrezi greutățile ridicate în sală, să fii puternic, practic, cu cât mai multă masă musculară. Numărul 307, Marius Mitraghe, de la CSFA Constanța.
Iar medalia de aur va fi decernată de domnul Florin Ulaș și sportivului Marius Mitrache. Ce se face la Eu cred că a fost demonstrat și răzdemonstrat de-a lungul timpului că nu e o problemă să construiești mușchi pe dieta vegană. Iar, ca o mică paranteză, sportivii de anduranță au demonstrat cu vârf și îndesat că sunt chiar avantajați de dieta vegană în maratoane, în curse gen Ironman. În general, oamenii sunt destul de speriați și oarecum șocați când le spun că am o dietă bazată pe plante, știind că practic sport de anduranță. Se întreabă cum este posibil așa ceva. După care ușor, ușor oamenii observă schimbările, observă faptul că trăiești în continuare, că îți merge foarte bine, că ești sănătos, că ești în formă. Primesc foarte des întrebarea: Andrei, care a fost cea mai grea cursă la care ai participat sau care a fost cel mai greu moment dintr-o anumită cursă? Eu cred că cel mai greu moment pentru mine a fost ridicatul de pe canapea, mi-a luat vreo 33 de ani. Totdeauna începutul este greu, pentru că presupune schimbare și, în general, ne cam opunem schimbării. În 2010 am început să alerg, din dorința de a deveni model real pentru Alex, primul nostru copil, acum avem 2, și Emma. După aproape un an de alergare, am observat că atunci când mâncam produse de origine animală, alergam mai greu și mă refăceam mai greu. Deci am fost propriul cobai. Și am observat că în cazul meu funcționez mult mai bine cu o dietă vegetală. Ceea ce cred eu a fost factorul decisiv a fost o vizită la o fermă de animale împreună cu Alex și cu Ana, soția mea, și acolo ne-am jucat cu animăluțele, cu puișori, cu băcuțele și mai departe. Când am ajuns acasă, Alex a întrebat: puiul ăsta e același cu cel de la fermă? Și atunci mi-am dat seama că e totuși o problemă. Adică, ce mesaj transmis copiilor? Adică te joci cu un animăluț, uite ce frumos e, ce drăguț, și după aceea brusc apare în farfurie acel animal. Cu siguranță poți face sport cu o dietă bazată pe plante. Nu sunt primul și nici ultimul. Sunt foarte multe cazuri de sportivi, chiar sportivi de nivel olimpic, care au avut o astfel de dietă. Mai ales că în sport e foarte important să adaptezi nutriția la obiective, da? Și atunci dacă obiectivul tău este, de exemplu, să ai rapid energie, cu siguranță nu poți obține energia rapid dintr-o bucată de carne, că până se digeră trece mult timp. La fel și după antrenamente sau după curse, ai nevoie să te refaci rapid. Din nou, carnea nu știu dacă este cea mai bună alegere. Există totuși niște studii mari care au comparat omnivorii cu veganii, vegetarienii, și care au găsit niște beneficii care mie mi se pare evidente și foarte ușor explicabile. Foarte mulți oameni care se luptă cu supraponderalitatea și obezitatea, și un răspuns foarte bun pentru ei este acest gen de alimentație bazată pe plante. Pe urmă s-a observat că avem un control mai bun al hipertensiunii arteriale, al diabetului de tip 2, o boală care înainte apărea numai la oamenii bătrâni, astăzi o vedem la oamenii tineri, diabetul zaharat de tip 2. Deci acestea sunt elementele evidente și îmi rămâne de studiat efectul pozitiv, de exemplu, pe bolile cardiovasculare și pe anumite tipuri de cancer. Ce e de remarcat este că, într-adevăr, produsele de origine animală sunt pline de colesterol, pline de, și aici mă refer și la carne, și la lapte, și la ouă, au grăsimi saturate în cantitate mare, de obicei au și valori calorice foarte ridicate. Colesterolul care circulă în sânge este fabricat de către celulele noastre, în special de către ficat. Și omul fabrică nu doar tot colesterolul de care avem nevoie, ci el fabrică porție triplă zilnic. De ce? Pentru că atunci când consumăm plante, ele aduc niște concurenți de colesterol care se numesc fitosteroli, plus fibre alimentare, care ce fac? Din colesterolul pe care îl fabrică ficatul, 2/3 îl aruncă afară prin scaun. Și atunci, sigur că dacă noi începem să consumăm produse animale în exces, pe de o parte ne trezim cu colesterol în plus de la ele, crește dublu aportul de colesterol. Odată este cel adus de produsele animale și odată este cel care n-a mai fost scos din corp de către plantele pe care nu le mai mănânci pentru că le-ai înlocuit cu produse animale.
Bolile cardiovasculare frecvente sunt cauzate de alimentație și de fapt sunt boli vasculare. Și ele oferă mortalitatea situată pe locul 1 în țările cu alimentație de tip vestic. Colesterolul, infiltrându-se în peretele arterial, dacă este în exces, atrage inflamație. Artera strigă după ajutor, nu știe ce-i cu această substanță infiltrată înăuntru. Strigă după ajutor și aia înseamnă cheamă polițiștii, care sunt globulele albe, celulele imunitare care produc inflamație, și începe să se producă o inflamație. Deci arterele, la un moment dat, se inflamează, se îngroașă. Când arterele sunt foarte îngroșate și în interiorul, tapetul acela interior s-a și calcificat, la un moment dat se pot produce fisuri ale acelui strat calcificat, care atrag o coagulare bruscă a sângelui. Și în momentul acela avem infarct, fie la inimă, fie la arterele cerebrale. Până la urmă, acesta este destinul unui exces de colesterol. De fiecare dată sunt întrebată, dar nici măcar pește nu mănânci. Regăsim metale toxice, tot felul de alte minuni în carnea de pește, ele se concentrează în lanțul trofic, deci ajungi ca un pește pe care îl mănânci tu mare, frumos, să fie plin de tot ce a strâns de la animalele mai mici. Multe dintre nocivitățile astea se transformă în apă și devin și mai toxice și cancerigene. Un exemplu e metilmercurul. Mercurul e toxic ca atare, dar metilmercurul e și mai toxic. Peștii, în general, din apele acestea dulci, apa dulce stătătoare, nu sunt foarte bogați în omega-3. Dar în continuare să știți că peștii grași sunt plini de colesterol, deci nu zici pe departe perfecții din punct de vedere nutrițional. Dar de crescătorie sau de necrescătorie, până la urmă totul e omoară, din câte înțeleg, așa că nu e ok absolut deloc. Și există surse vegane de așa ceva, există EPA și DHA, deci acei omega-3 cu lanț lung, există în preparate din microalge, pentru că peștii tot din plante și le au, să ne fie foarte clar, în lanțul trofic al tuturor făpturilor, la bază sunt plantele, de acolo ne luăm toți, până la urmă toți nutrienții, chiar dacă oamenii au învățat să și le ia prin intermediul cărnii altor făpturi, până la urmă tot din plante ne putem lua tot. N-am mai mințit că peștele nu suferă și după aceea, la un moment dat, am zis, dar cine suntem noi să decidem că peștele nu suferă când e sacrificat? Și mai ales că mergeam la supermarket și vedeam pești vii care erau puși așa ca la expoziție și așteptau să vină să fie tăiați. Mi se pare oribil așa ceva. Și atunci am luat decizia să nu mâncăm nici pește. N-am fost conștient mult timp, fiind și foarte ignorant, de problemele legate și de industria lactatelor. Știi că gândirea simplă este, păi stai mă, că nu moare animalul. Dă el niște lapte acolo, că parcă face de plăcere, știi? Așa a vrut el să ne dea niște lapte. Văcuțele, contrar părerii aparent general încetățenite, nu dau lapte tot timpul anului, toată viața lor. Sunt mamifere și, ca și noi oamenii, dau lapte pentru puii lor atunci când dau un pui. Cum asta e o metodă de tăți montatorii inventată. Are un capăt lipit, care l-am rupt eu acum, are un capăt cu vată. Deci pur și simplu să introduce capătul pistoletului, coboară jos, se înarmează cu ăsta. Am introdus la vacă, să fie decât asta e tot materialul.
reproducția într-o fermă e cea mai importantă. Dacă n-ai reproducție, n-ai lapte, n-ai nimic. După fătare, primul lucru să decalci oral.
poate să stați lângă asta. Probleme. Bun. Mai dăm un supliment de colostru. Dacă are noroc să fete seara până ajung eu aici, îi dau de mâncare și după aceea și intră pe cușetă. Deci la maică-sa nu stă. Nu-i ține la vaci mai mult de o zi. Cum vezi, nu mai au corne, i-am ecornat. Ăștia deja se cornați toți, să nu mai repească cornele. Pur și simplu la 7 zile se tunde în zona cornului și avem o sodă caustică care pur și simplu îi arde. Pur și simplu să arde cornul. Ce e, iubitule? O strângică. E foarte multă treabă, de luni până vineri suntem non-stop în priză. Dacă vezi, ăsta n-are corne, ăsta mi-a scăpat. Ne e cornat. Pur și simplu a fost atunci atât lotul ăsta aici, undeva la 35 de viței și trebuie să-i conestați odată. Probabil că mi-a scăpat. Îs 3 așa. Și acum pur și simplu o să-i tai cornul. Avem o sârmă specială sau cu un flex și se taie cornul de la baza cornului. Am un cauter la priză, se încălzește, se roșește pur și simplu. După ce am tăiat cornul, se curgă sânge și pun, pur și simplu îl cauterizez. Îl ard. Aia înseamnă ardere. Îl doare un pic, dar n-avem ce face. Ăștia după înțărcare, au undeva la 3 luni jumate. Îl facem până la 7, 800, depinde când cum avem nevoie de bani. Îi îngrășăm și pleacă la abator. Sunt și femele și masculine. Îl fac și selecție. Dacă nu e calitate maică-sa, e clar că nici nu o să iasă mare lucru decât mai bună ca maică-sa și atunci tot ce nu ne convine pentru să ținem pentru noi, pleacă la abator sau la oameni. De junincă până lactație. Atunci, dacă e juninca, o formăm noi cum vrem și
După ce fată, dacă nu dă peste 15 litri, ai minim 15 litri. Dacă nu dă 15 litri, nu-și merită mâncarea în fermă. Asta încă la limită. Dacă urcă laptele și pe profit rămâne, dacă scade sub, pleacă. Ăsta e laptele, ei cum au evoluat, vezi că mers un pic în jos, în data de 22, când e peste 10 conductivitatea deja e mamită. Uite-te aici. Am avut una cu mamită azi dimineață, s-a făcut antibiotic, antiinflamator, local, general. Astea sunt intramamarele. E antibiotic. Și se bagă local la mamită. Care și exact ca și canalul la vacă. Pur și simplu se bagă antibiotic local pe sfertul care e cu probleme. Și asta o să aibă și remanență în lapte. Este vacă care nu a văzut încă pământ decât betonul. Au foarte multe probleme la picioare din cauza betonului. Asta nu ies afară pe pământ, pe piatră, numai chiar pe beton. Atunci dacă stau numai pe beton, asta e cu probleme, pleacă la bator, nu-și merită mâncarea în fermă. Vine patronul de vede de aici, facem prețurile pe loc. Și vace diferă un pic prețurile, nu? Cum e vaca de acolo, nu poți să cer pe ea 7 lei pe kilo, că nu o să-ți dea nimeni. Atunci aia e 5 lei, alaltă e 20 lei, alaltă 7, depinde cum arată. După pleacă unul dintre noi la cântăriri, se cântăresc și intră bani în cont. Vaci în zile de azi sunt mașini, dacă nu mai au dacă nu mai dau atâți litri cum trebuie, nu mai sunt rentabili și merge la abator. Și asta nu mai este vrednic. Animale sunt mașini și nu mai sunt animale și după ce nu mai sunt rentabili, vine alta, nu? Una mai bună, una. Și cumva mă desgustă acest gând. Laptele este pentru puiul mamei, așa cum laptele meu ca mamă a fost pentru copilul meu. Și în momentul în care, dacă cineva mi-ar desprinde mie copilul de la sân, Doamne ferește, da? Exact asta le facem noi văcuțelor și oilor și așa mai departe. Deci da, nu are nevoie de acel lapte matern decât puiul acelui animal mamifer. Punct. Că asta suntem și noi. Mamifere. Suntem singura specie care consumă lapte de la mămici de la alte specii. Și exploatăm niște animale care să producă lapte pentru ca noi să
practicăm această absurditate, acest nonsens. Să ne înțelegem bine, laptele este menit și făcut de natură ca să alimenteze un sugar. Când spui sugar, ai spus consum de lapte. Când ai spus înțărcare, ai spus că începe să scadă consumul de lapte și treci spre maturitate și ajungi la alimentația consacrată speciei tale. Care o fi ea? O ființă cu cât iese, cu cât lasă mai mult în urmă ca timp perioada de sugar, acea ființă va fi în stare să fabrice în tot mai mică măsură enzimele care digeră acest zahăr special din lapte, care se numește lactoză. Ori acest lucru se întâmplă și cu omul. Omul, în ultimii 10.000 de ani agriculturali, de când a intrat și laptele în alimentație, sigur că omul a forțat puțin fabricarea acestor enzime și dincolo de perioada de sugar, însă nu toți oamenii, ci doar, aș spune, chiar o minoritate sunt cei care reușesc să fabrice suficiente enzime de digestie ale laptelui spre vârsta adultă. Majoritatea oamenilor pierd această capacitate, dovedind faptul că și noi, ca specie, suntem croiți să consumăm laptele doar în faza de sugar. Dacă noi consumăm ca adult acest tip de zahăr din lapte și nu-l putem digera, lactoza aceea nedigerată devine iritantă pentru tubul digestiv și ne provoacă diaree și îmbolnăvește intestinul pe termen lung. E benefic să nu mănânc lapte nici caș, că mă face corpul mai acid. Și asta, practic, am decis atunci când eram sportiv și vroiam să mă îmbunătățesc rezultatele și am mers mult mai mult pe ultramaratoane și mi s-a părut că atunci simt că corpul meu mult mai repede se regenerează dacă nu mănânc lucruri din astea care mă fac acide. Și am renunțat și am mers fără nicio problemă. Asociația Dieteticienilor din America, de pediatrie din America, din Canada, din Marea Britanie, ei spun clar că de la femeia însărcinată până la bătrână oricine poate să mănânce o alimentație bazată pe plante și să-i ajungă din plin, desigur o alimentație suficientă și bine planificată, deci nu ținută după ureche, pentru că nimeni nu o să pretindă că pâinea cu cartofi, de exemplu, pe termen lung o să-ți aducă toți nutrienții esențiali. Mulți spun, măi, dacă este atât de complicat, este ceva nefiresc, poate din punctul ăsta de vedere n-ar trebui să fim vegani, ar trebui să fim omnivori, pur și simplu pentru că ceea ce faceți voi este nefiresc. Nu este deloc nefiresc. La români există tradiția postului. Postul nostru ortodox este fix mâncare vegană. Hai să facem un calcul. Luni, miercuri, vineri, 3 zile pe săptămână plus 40 de zile postul Paștelui, sau chiar mai mult, câteodată, depinde, și 40 de zile postul Crăciunului. Mai mult de jumătate dintr-un an, teoretic, nu ar trebui să ținem post. Toți nutriționiștii, toți dieteticienii axați pe alimentație vegană spun asta, masa trebuie construită în jurul cerealelor și a leguminoaselor. Deci dacă ai la masă, la una din mese, la toate mesele, minimum o porție de cereale integrale asociate cu fasole, soia, linte, deci toate astea ne asigură din plin necesarul de proteine. În rest, carbohidrați avem din plin, plantele ne aduc tot ce e mai sănătos, fibre extraordinar de multe care sunt foarte utile, grăsimi sănătoase, slavă Domnului că în alimentația vegană nu există colesterol, nivelul de grăsimi saturate e foarte mic, deci la capitolul ăsta bifăm tot ce trebuie. Iar la vitamine și minerale, cred că sunt câteva lucruri la care trebuie să ne gândim și cred că orice vegan știe că trebuie să suplimenteze B12. B12 nu este de origine animală, B12 este sintetizată de niște bacterii. În special bacteriile întâlnite în flora colonică, bacteriile de tip fecal. Ele produc cantitățile cele mai mari de vitamina B12. Ei bine, noi în sălbăticie aveam parte de o asemenea contaminare mai mare. Da? Și în felul acesta, bacteriile din colon ajung în intestinul subțire, fără să ne dăm seama. Și ele se înmulțesc și produc vitamina B12 și ea din intestinul subțire se poate absorbi. Ce s-a întâmplat, în schimb, cu specia umană, care s-a civilizat și s-a igienizat? Ajungând la asemenea standarde înalte de igienă, contaminarea aceasta fecal-orală a scăzut foarte mult. Și într-un final avem 3 posibilități de a aduce vitamina B12. Mâncăm animale. Și sigur că atunci, pe lângă torturarea și omorârea inutilă a animalelor, pe lângă asta favorizăm o serie de boli cronice.
A doua posibilitate este să accentuăm contaminarea fecal-orală, poftă bună, da? Într-o manieră sau alta, depinde de stilul fiecăruia. Și a treia variantă este să consumăm plante integrale și să luăm suplimente de vitamină B12 care se găsesc peste tot. Și, nu știu, puțină atenție, mai ales noi care trăim într-o zonă în care nu-i soare tot timpul anului la vitamina D, puțină planificare pentru calciu și cam atâta. Cred că nu avem niciun fel de probleme. Dar revin la ideea cu proteinele. Fiți atenți, cereale și leguminoase mai multe porți în fiecare zi. Și pe asta puteți construi ce vreți voi în continuare. Pe de altă parte, în România am suferit foarte mult de foame. Am suferit de foame în comunism. Și cum a venit capitalismul, ne-a repezit la mâncare. Și am mâncat tot ce ne-a livrat capitalismul. Și capitalismul ne-a livrat tot ce nu mai putea el să înghită. Totuși au trecut 30 de ani. O să sune foarte acuzativ la adresa poporului meu. Dar în ăștia 30 de ani nu se poate să nu te saturi de mâncare. Și să mai vrei și altceva. Adică cred că pentru o schimbare a societății e nevoie de foarte, foarte mult. De o schimbare a mentalității oamenilor, de o schimbare a felului în care se raportează la mâncare. Pentru că în România mâncarea are un rol social foarte important. Nu? Venim într-o țară săracă, care a trecut prin dramele ultimilor ani de comunism, când totul era pe cartelă. După părerea mea, este imperios necesar ca întrebarea asta ca întrebările astea să-i se dea un răspuns din perspectivă etică. Care este responsabilitatea noastră față de animale? Deci prelucrarea se face manuală toată. Nu e industrial nimic. Aici se fumă cașcavalul. Nu mai zi bandita, ai mănâncă la tine acolo, hai! Hai! Botul tău cu tot! Fii cu minte! Hai acolo la tine, mănâncă acolo! Se mai dă o subvenție. Dar vaca să aibă sub 10 ani. Să aibă pui, bineînțeles. An de an. Că nu-l mai ții tu pe urmă, asta e cu totul altceva. Dar când l-a fătat, în 20 de zile trebuie să-l înregistrezi. Și atunci, combinată subvenția aia de 100 de euro,
Și cu subvenția asta se duce undeva la 300 și de euro, știi? Și mai că începi să te descurci. Pentru că bătrânii noștri înainte, dacă nu aveau subvenție și țineau animale, toți se descurcau, nu? Și cresc pe an peste 10 porci, cresc în jur de 70-80 de păsări și acum am în jur de 50 de păsări le am. Hai! Berbecuții sunt pentru pastram. O parte din pui, nu, care s-au fost sacrificați de Paște. Iarna am și produse din carne, cârnați, șuncă, pastramă de porc, pastramă de berbecuț, toate astea, știi? Deci eu iarna mă ocup cu așa ceva și vara. Vara, în special, cașcaval, cașafuma și brânză de burduf. Câteodată trebuie să fii și mai agresiv cu clientul, mai agresiv în sensul de a-i da să guste, de a-i nu știu ce, de aia, știi? Ca să cumpere de la tine. Că omul gustând, da? Atunci vede ce mănâncă, da? Simte papilele gustative, își dă seama, mă, alul ăsta e așa, alul ăsta e așa, știi? Deci trebuie să știi să reclama e sufletul comerțului. Ținute în mizerie, bătute, jignite, în toți anii ăștia de când ne-am mutat aici, un singur om, un nene mai în vârstă, un moș, ca să zic așa, nu-și înjură văcuța. Deci absolut, fără excepție, pe toți care trec cu văcuțele îi vezi doar cu bățul la fundul lor, deci dând, nu glumă, și cu înjurături. Aie! Stai o faci. Aie! Hai! La vaci! Te dăm eu lui. Numai vacă. Dar mă, tatăle! E mă, Dacă întreb pe oameni de ce fac chestii absolut stupide, știi, și oribile animalelor, îți servesc așa o explicație casual, ca să nu înghită mere, că dacă înghită mere se pot înneca. Și dacă le legi capul de picior, ele practic nu pot să ridice așa mărul cu gura și să-l tragă pe gât. Am mai văzut făcuțe care poartă pe cap o placă cu cuie pe fier înăuntru, care practic cuiele sunt cu vârful orientat spre fruntea lor, sub placă. Și întreb pe oameni, de ce faceți chestia asta? I-am pus eu ca să nu rupă gardurile. Eu puneam dimineața, că o bag pe aici printr-o grădină și să nu rupă gardurile. Să o iau, să n-apară în coz așa. Are și vițel mic, acum de vreo săptămână. Vițelușă. Iarăși mai vezi viței, care probabil sunt femele și de-aia nu sunt sacrificați. Sunt scoși și ei pe islaz sau plimbați dintr-o curte în alta și au pe cap o altă plăcuță care vine așa și peste nas, cu cuie în sus, cu un motiv lugubru. Pentru că atunci când încearcă să ducă la mama lor să sugă lapte, mămica să fie înțăpată de cuie și să-i respingă. Pentru că laptele ei nu e pentru viței, e pentru oameni. Știu țărani care și-au trimis văcuțele tinere la abator, pentru că dau doar 2 litri de lapte pe zi. E imposibil așa, incredibil. Adică, cum doar 2 litri? Mie îmi trebuie minim 10, mie îmi trebuie 20. Nu face 10 la abator. Cam asta e viața animalelor la țară. Nu e ceea ce se prezintă în reclame sau
să zic, în miturile astea, legendele urbane despre animăluțele de la țară crescute în ogradă, de bunica, de bunicul, de nu știu unde, de la munte, care sunt fericite și, ok, nu trăiesc în ferme, nu au o viață mai bună. N-au o viață mai bună. E un sentiment greu de descris în cuvinte. Te uiți la văcuțele de pe stradă, știi, sau din curți, te uiți la cele din sanctuar, știi că sunt la fel, știi, au aceeași valoare ca ființă, aceleași drepturi, ar putea să aibă aceeași viață, dar sunt, știi, la ani lumină distanță. Totul a început în ianuarie 2018, când un fermier din zona în care noi locuim, unde ne-am mutat din București acum ceva ani, știind că noi salvăm căței și pisici de pe stradă și că în general iubim animalele, a venit la noi să ne spună că a decis să-și închidă micuța lui fermă și că vrea să dea văcuțele, dar că e conștient de faptul că multe dintre ele vor ajunge la abator, fie pentru că sunt prea bătrâne sau sunt băieți sau nu dau o cantitate suficientă de lapte, cât să fie considerate profitabile de alți fermieri. Și mă rog, a fost așa o poveste lungă de câteva luni. Am ajuns la concluzia că în România nu găsim niciun loc care să se apropie de ideea de sanctuar pe care noi aveam și care să oferă văcuțelor pe care noi le-am salvat până la urmă din acea fermă viața pe care doream ca ele să o trăiască. Adică să nu fie exploatate niciun fel, să nu fie omorâte, să aibă libertate, să fie respectate, să nu fie lovite, înjurate, abuzate în niciun fel. Nu exista locul ăsta în România. N-am putut să le trimitem într-un sanctuar în UK care să oferise să le preia, din cauza că legislația europeană nu permite circulația animalelor considerate de fermă în aceleași condiții în care este permisă, de exemplu, circulația cățeilor în Europa. Sunt considerate bunuri sau animale al cărui singur scop este exploatarea, reproducerea sau sacrificarea și a devenit pentru noi evident faptul că dacă vrem ca aceste văcuțe să trăiască viața pe care noi ne-o dorim pentru ele, noi trebuie să cumpărăm un teren și să înființăm ceea ce a devenit Sanctuarul Nima. Văcuța care a inspirat numele sanctuarului urma să împlinească 2 ani când și-a rupt piciorul în fermă în circunstanțe necunoscute. Un animal, dacă își rupe un picior, un câine sau un om, primește un analgezic, un antiinflamator până una alta, până face o radiografie și se vede despre ce vorba. În cazul ei nu s-a obosit nimeni. În niște condiții mai mult decât improprii, am reușit să băgăm aparatul röntgen acolo în graj, să-i facem primele radiografii, să încercăm să ne dăm seama cât de gravă este fractura și dacă există vreo șansă să remediem chirurgical sau dacă se impune eutanasia. Părerea medicilor a fost că totuși parcă nu e atât de greu, totuși s-ar putea face ceva, însă ei nu știu. Și nimeni din România nu știe, pentru că nimeni în România nu a operat vreodată o fractură de bovină. Am căutat ajutor în afară, măcar o expertiză, măcar un sfat de la un medic veterinar dintr-o țară mai evoluată. Cumva am reușit să punem așa cap la cap toate sfaturile primite, să facem un plan de acțiune cu medicul de cai care ne-a ajutat, domnul dr. Florin Lagiu. Nima a fost operată, operația a fost un mare succes. S-a recuperat câteva luni la Asociația Save the Horses România, pentru că noi nu dețineam teren, nu știam să abordăm, cum să abordăm medical sau pur și simplu comportamental un animal mare. Și undeva în octombrie anul trecut s-a mutat în sanctuar împreună cu fetița, care provine tot din fermă, Indra, și ea tot din fermă, și vițelușul Brăduț. Și din fericire pentru ea n-a apucat să fie niciodată exploatată. Indra este a 3-a văcuță din fermă care s-a mutat în sanctuar și Indra urma să ajungă la abator pentru că este foarte bătrână și medicul veterinar declarase că a devenit sterilă. Asta înseamnă că nu mai putea să mai facă pui și nu mai dădea lapte. Oamenii le inseminează anual ca să le oblige să
fete anual ca să dea lapte cum ar veni permanent. Și era într-o stare generală destul de proastă și era și teamă de oameni, adică nu se apropia la 3 metri de un om. Nu știu cum există atât de multă putere de a ierta în inima unei văcuțe. Gândește-te că 19 ani faci un copil. Copilul ăla ți este omorât în fiecare an. Oamenii te bat, te leagă, te înjură, te împing. Găsești un om care îți oferă libertate și afecțiune și respect și ștergi cu buretele. 19 ani de tortură. Eu nu știu dacă aș putea să fac asta, sau majoritatea oamenilor nu știu dacă ar putea să facă asta. Poate, la ea e ceva extraordinar. Și mă umple așa puțin de furie faptul că niște ființe atât de blânde și atât de frumoase din toate punctele de vedere, inclusiv interior, pentru că e ceva extraordinar de frumos ce se întâmplă cu Indra în inima ei și în sufletul ei, sunt atât de abuzate de oameni. E cumplit de nedrept. Tot la capitolul cât de incredibile sunt aceste animale, l-a adoptat din proprie inițiativă pe vițelușul Brăduț, care provine tot din fermă. Brăduț a rămas orfan când avea câteva săptămâni, o poveste, cred că, clasică despre neglijența cu care sunt tratate animalele de către fermieri atunci când ei consideră că nu mai aduc profit. Și aici a intervenit Indra, care singurică din propria inițiativă l-a luat lângă ea, ea încă mai avea lactație de la ultimul ei pui și datorită ei, cred că Brăduț nici nu a conștientizat foarte bine că a rămas fără mamă și nu a suferit, cel puțin în mod vizibil pentru noi, pierderea ei. A avut-o pe Indra aproape. Ulterior au mai venit alte animăluțe din Timișoara, din București, care fuseseră salvate, adică văcuțe, salvate de diverse persoane și care la fel nu reușiseră să găsească în toată România un loc în care o văcuță să fie privită cu respect, tratată cu demnitate, liberă, bine hrănită, lăsată în legea ei. Văcuțele sunt extraordinar de afectoase și de sociabile și foarte interesate de membrii speciilor, dar și de alte animale sau de oameni. Deci dacă sunt tratate cu respect și cu dragoste, cum ar trebui tratat orice animal, îți arată și ele cum sunt de fapt. Nu sunt niște ființe sperioase și umile, cum vezi prin curți sau prin ferme. Sunt efectiv ca niște căței mari. Răspund la fel, la dragoste și respect și libertate, adică se bucură de viață la fel de mult. Fiecare animal are de transmis ceva diferit. Adică nicio energie, dacă ai observat, nu e la fel. Totul e diferit. Transmite alte emoții, pentru că și ei au povestit de viață la fel ca noi. Când a venit Benjamin aici, nimeni nu putea să spună. Era foarte agresiv, ne dădea cu picioarele, ne dădea pentru că a fost bătut. L-am lăsat liber, mă duceam, mă atingeam pe Asia, poate pe lângă el, pe Joy, astăzi puțin, intram în spațiul lui. Normal, salutul dintre căluți este ceva de genul un boticul unul la celălalt și se miroasă. Aceleași salute l-au și cu noi omul. Și în momentul când Benjamin a avut curaj prima dată să facă o legătură cu mine, deci momentul ăla a fost pentru prima dată când el a avut curajul să aibă un contact cu omul, adică un contact natural. Un cal, dacă a auzit un zgomot mic în pădure, sunt mereu cu capul sus să vadă ce se întâmplă în jurul lui. Imaginează-ți un cal la căruță, cu o grămadă de sunete în spatele lui, cu clopoței puși pe căpăstru, trage de teamă.
de teamă pentru propria viață, de cer să luptă până în ultima secundă. Și de-aia sunt folosiți la muncă, sunt folosiți la călărie și nu o fac din plăcere. Pentru că niciun cal nu are plăcerea să mă urc eu în spinarea lui și să galopez cu el. De ce îi galopează acum dacă eu nu le cer? Mă rog, nu, hai să fim sinceri. Că ar putea, uite, autospațiu să galopeze toată ziua. Au momente când se joacă în trei, galopează, se duc până jos, vin înapoi. E un joc de-al lor în trei, dar atâta tot. În rest, toată jos. Sunt împreună. Le place foarte mult să le nevească. Animale, din punctul meu de vedere, sunt cea mai inocentă manifestare a vieții pe pământ. De asta mi se pare o crimă tot ce li se întâmplă și sper să pot să le deschid oamenilor ochii să vadă și ei animale la fel cum le văd și eu. Să le înțeleagă suferința, durerea, să înțeleagă că sunt conștiente și au sentimente. În momentul în care te dezmeticești un pic, te trezești și îți dai seama de ce se întâmplă. Așa cum de-a lungul istoriei oamenii și-au dat la un moment dat seama că ceva nu e în ordine. Când vine vorba de diferite feluri de exploatare, pentru că istoria umanității este punctată de momente în care cei exploatați și-au dat seama de faptul că sunt exploatați și nu au mai acceptat lucrul ăsta. În momentul în care îți dai seama de asta, înțelegi că exploatarea animalelor este ceva atroce. Este ceva ce nu ar putea să fie permis de niciun sistem de etică imaginabil. Problema însă este că animalele nu își pot apăra drepturile. Nu își pot cere drepturile. Nu pot cere să nu mai fie abuzate. Așa cum au putut să o facă, totuși, de-a lungul istoriei, populațiile de culoare, populațiile native, cum au putut o face femeile și așa mai departe. Animalele nu pot face lucrul ăsta. Ceea ce cumva ne îndatorează pe noi înzecit. Pentru că, și o să mă întorc chiar și la o idee filosofică foarte frumoasă la care face trimitere la un moment dat Platon într-un dialog, în care spune că atunci când prezentăm argumentul cuiva care nu este prezent, trebuie să o facem, trebuie să ne dăm silința să-l prezentăm în cel mai convingător, cel mai complet mod cu putință. În niciun caz să caricaturizăm, în niciun caz să simplificăm și așa mai departe. Adică avem o dublă responsabilitate, tocmai pentru că celălalt este absent. Și eu cred că animalele sunt, din perspectiva asta, absente. Noi trebuie să le reprezentăm. Și trebuie să o facem cu atât mai bine cu cât ele sunt în mod fundamental absente. Absența lor nu este ceva conjunctural. Absența lor este ceva fundamental. Nu mai vrem tortură! Pentru nicio făptură! Nu mai vrem tortură! Pentru nicio făptură! O conexiune foarte puternică între mișcarea pentru drepturile animalelor și tot ceea ce înseamnă combaterea opresiunii în societatea umană. Și cred că este important să ne asumăm cu toții această conexiune. Și de aceea sunt ferm convins că avem datoria morală să ne opunem oricărei forme de opresiune, de discriminare, de violență, atât în societatea umană cât și față de animale. Și să încercăm constant să combatem aceste atitudini și să schimbăm mentalități. Pentru că, într-un final, cred că ceea ce ne dorim și ceea ce ne unește este libertatea pentru toți. Subvenții pentru tortură! Da! Subvenții pentru uciderea animalelor! Da! Subvenții pentru poluare! Da! Subvenții pentru încălzire globală! Da! Salvați-ne pe noi! Salvați planeta, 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 salvați-ne pe noi! Gazele cu efect de seră generate de industria zootehnică reprezintă peste 15% din total. Practic, doar industria zootehnică generează mai multe gaze cu efect de seră decât toate tipurile de transport reunite. Este o industrie care emite foarte mult metan și protoxid de azot. Aceste două gaze au o putere de încălzire mult mai mare decât dioxidul de carbon.
Gazele cu efect de seră rețin căldura pentru că au o structură poliatomică. Au 3 sau mai mult de 3 atomi. Căldura emisă de Pământ este captată în straturile joase atmosferei de gazele cu efect de seră și această căldură nu mai este lăsată să plece spre spațiu. Oamenii când aud că riscăm în acest secol să avem 5 grade în plus față de epoca preindustrială, oamenii nu înțeleg care e problema. Pentru că azi dimineață erau cu 7-8 grade mai puțin decât ce avem acum afară. În schimb, scot capul pe fereastră și nu-mi dau seama care e problema cu clima. Pentru că clima se referă la mediile de temperatură, mediile vânturilor, precipitațiilor și tuturor acestor date meteorologice. Manifestările climei pe care le vedem noi în prezent sunt practic efectul emisiilor de acum 40-50 de ani, deci după orizontul 2050-2060, vom vedea efectele emisiilor din prezent, care sunt mult mai mari decât cele de acum 40 de ani. Fenomenele extreme, valurile de căldură, secetele, inundațiile, devin din ce în ce mai frecvente, dar asta nu e decât partea vizibilă a icebergului. Schimbările climatice afectează ecosistemele în mod silențios, mai puțin vizibil decât aceste evenimente extreme, dar cu un impact mult mai radical. În natură există relații cooperative și competitive între specii, lanțuri trofice, iar încălzirea globală perturbă condițiile în care aceste relații se leagă și, practic, sunt distruse ecosisteme întregi. Nu putem combate schimbările climatice și să menținem același model agricol. Este nevoie ca întreg efortul politic și, în particular, bugetar, să sprijine activitățile agricole compatibile cu lupta climatică și nu, ca în prezent, activități agricole care au un impact major nociv asupra climei. De șoseaua asta, peste pod, imediat e fermă aici, nu-i departe. Mașinile care cară pe câmp mizeria, ei împrăștie așa. Sigur că vine mirosul când bate vântul. Aproape în fiecare seară. Și dimineață. Nu poți să stai cu geamul deschis, nu poți să aerisești camerele. Au fost de la mediu, au fost televiziuni. Degeaba. Nu le poți face nimic. E o firmă mare, totul se mușamalizează, e ca la noi. Cumpără ghiozdane la copii, caiete, umple ghiozdanele și se face liniște. Toată lumea e fericită, dar mirosul persistă. Oricum, nu suntem mulțumiți. Toamna când se începe școala, scot ochii la copilași cu un ghiozdan, cu una cu alta, asta. Adică lumea știe că la Cenei, că la Gătaia, că, eu știu, Birta sau prin alte locuri, Perexău mic, Perexău mare, mai sunt ferme dintre astea. De ce interesează ăla de la București care primește banul și dă aprobările că e miros la ce? Noi suntem cu mirosul și alții sunt cu carne. E simplu ca moartea. Da, aici lucrurile sunt foarte puternic legate între ele și responsabilitatea este a noastră tuturor. De asta ziceam și ne afectează pe noi toți. Ne afectează pentru că trăim în lumea asta pe care, vrând nevrând, o lăsăm moștenire generațiilor viitoare și le lăsăm moștenire toate problemele rămase nerezolvate, așa cum și noi le-am primit la rândul nostru. Și avem, cum să zic eu, și cu fiecare generație care trece, mi se pare că șansele lor de a le rezolva sunt din ce în ce mai mici. Este exact ca o, nu știu cum să zic eu, ca o curte în care tot amâni să faci curățenie, până ajungi în punctul în care îți dai seama că nu o să mai faci niciodată curățenie, nu mai poți să mai faci curățenie. Și mi-e teamă, nu vreau să fiu acum, nu știu, în vestitor al apocalipsei, dar mi-e teamă, sincer, că ne apropiem foarte rapid de punctul în care
The point of no return, cum se zice, de punctul dincolo de care orice am face este inutil. Asta e cea mai mare problemă, că atunci când vina e împărțită, e vina tuturor, atunci ce mai contează dacă fac și eu? Cam asta e gândirea. Păi și dacă acum noi omorâi o planetă, dacă mai mănânc și eu o friptură de vită. O dată pe săptămână, așa, dacă o faci pe Greta. Că e toată discuția asta. Păi avem nevoie de o schimbare, haideți să facem o schimbare. Păi da, dar aș face, dar nu se schimbă oricum nimic, așa că mai bine continuăm. Păi începi tu. Ar putea să fii tu schimbarea pentru tine. Cred că de asemenea o datorie pentru fiecare este să lase lumea un loc mai bun decât a găsit. Sau cel puțin să nu lase mai rău decât l-a găsit. Și asta e principiul pe care mă ghidez în fiecare zi. Pentru că nu poți fi un model pentru copii doar o săptămână. Să spui copii, uitați-vă acum la mama și la tata, săptămâna asta vom face sport, ne vom hrăni sănătos, vom avea multă empatie față de animale, față de oamenii care intrăm în contact, vom vorbi frumos unul cu celălalt, dar peste o săptămână revenim la copiii învață prin mimetism și eu cred că datoria noastră de părinți este să-i ajutăm să construiască o lume mai bună. Nu să supraviețuiască în contextul actual, ci pur să o construiască din ce în ce mai bun. Ar trebui să ne luăm în serios rolul ăsta. Știi, să nu ne mai simți stăpânii naturii, stăpânii planetei și să ne dăm seama că suntem parte dintr-un ecosistem și să încercăm să avem grijă. Și noi unii de alții ca oameni să ajutăm fiecare specie să trăiască mai bine. Faptul că nu putem să schimbăm lumea mâine nu ar trebui să ne oprească să încercăm să o schimbăm treptat, oricât de mult ar dura chestia asta. Ideală nu există. Însă o lume mai bună se poate, cu ajutorul nostru. Dacă n-am apucat să văd soarele, n-am apucat să-i simt razele, și dacă n-am putut să simt vântul în păr, și dacă n-am putut tu să le spui că eu am vrut, să le spui că am vrut, să le spui că am
dacă n-am putut să-mi deschid aripile, și dacă n-am putut să zbur pe toate câmpiile, și dacă n-am putut să înot în ocean, și dacă n-am putut tu să le spui că eu am vrut. Să le spui că am vrut. Să le spui că am vrut. Să le spui că am vrut. Să le spui că